Sănătate! Astăzi doresc să vă prezint un preparat care se administrează în tratamentul afecțiunilor alergice și anume Polizin. Substanța activă a preparatului, și anume levocetirizina, se referă la clasa de remedii antihistaminice, ce blochează receptorii histaminici H1. Polizin este un agent antialergic pentru tratamentul semnelor de boală asociate cu reacții alergice, cum ar fi febra, alergia la praful din casă sau urticaria cronică. Doza de administrare a preparatului la adulți și adolescenți de peste 12 ani este de câte un comprimat pe zi. În cazul de insuficiență hepatică sau renală sau a administrării de către persoanele vârstnice, doza se micșorează la un comprimat la 2 zile. De asemenea, în cazul de insuficiență renală gravă, se administrează câte un comprimat o dată la 3 zile. Comprimatele sunt contraindicate în caz de hipersensibilitate la preparat, insuficiență hepatică, sarcină sau alăptare. Este necesar de menționat că din cauza somnolenței posibile, este necesar de a fi mai precaut în conducerea vehiculelor și mașinilor unelte. De asemenea, a nu se lăsa la îndemâna și vederea copiilor. Pentru final, vă mulțumim că ați vizualizat acest video și dorim să vă reamintim că pentru a ne susține, vă puteți abona la acest canal.